Bună ziua, dragii mei prieteni! Vă salut cu mult drag! Mă numesc Zidana Uzacuna, eu sunt medic naturopat, eu sunt psiholog, eu sunt și doctor de suflet sau se mai numește și psihomat. Eu astăzi vreau să vă arăt ceva foarte interesant, rămâne aici pe canalul meu de YouTube, să vă spun câteva sfaturi sau ce dușman ai tu în casa ta care nu ai dreptul să-l mănânci, mai ales la persoanele care au probleme de sănătate. Eu vă transmit o inimioară din casa mea, în casa voastră. Astăzi vreau să vorbesc, dragii mei prieteni, despre zahărul pentru persoanele care mănâncă sau consumă mult zahăr. Da? Deci zahărul, în primul rând, el reține apa din organism. Dacă tu nu vei mânca 30 de zile zahăr, îl înlocuiești cu miere sau cu fructe. Vă știți care este o miere naturală de albini, să știi că automat îți meliorează, te desumfli de la față, îți meliorează deci pelea. Tu vei avea o piele sănătoasă, tu vei avea o piele lucioasă, tu vei avea o piele fără acne, fiindcă zahărul este un dușman pentru oasă în primul rând, pentru piele, pentru ficat, pentru pancreas, chiar și pentru văz, pentru persoanele care au sau sunt într-o, spunem așa, undeva vreo 60, 70, 50 de ani, nu au dreptul să mănânce zahăr, fiindcă zahărul este dușmanul nostru pentru mulți din noi nu știi. Zahărul este un dușman nu numai pentru vedere, dar este un dușman și pentru miros, este un dușman și pentru inimă, este un dușman și pentru glicemia în sânge sau pentru persoanele care au diabet. Încearcă și tu să nu mănânci măcar 30 de zile zahăr, îl înlocuiești cu fructe sau cu miere de albini. Eu vorbesc de o miere naturală, cu siguranță deci ai să vezi o schimbare globală asupra corpului tău. Zahărul nu-ți dă voie să dormi noaptea, mai ales pentru acei care suferă cu insomnia. De la zahăr nu poți dormi. Dacă nu mănânci zahăr, deci o lună de zile, să vezi că vei avea o energie, te simți mai vioai, mai bine, dar automat vezi după piele și după unghii cât de bine se schimbă corpul tău, cât de bine se adaptă corpul tău de a fi sănătos. Da, există multă lume care îl iau în cantitate foarte mare, dar există multă lume care îl iau în cantitate micuță. Cu ce putem să înlocuim zahăr? Acum este zahăr brun, acum este zahăr de bambuc sau zahăr de cocos sau cel mai simplu, cel mai sănătos este mierea de albini. Zahărul, în afară de asta, el ajută sau este un dușman de a crește bolile pentru cine are hepatita A, B, C. Deci el este dușmanul dacă tu ai probleme cu ficatul. La fel, el mărește deci ficatul. Dacă tu nu vei mânca 30 de zile, deci zahăr, noi vorbim de zahăr, noi vorbim de prăjituri, noi vorbim de condimentele care conțin zahăr. Deci automat vei vedea că scade glicemia din sânge, automat vei vedea că ficatul tău se regulează, deci va fi mai slab, nu va fi mai gras, se normalizează, automat vei vedea că schimbarea la ochi, tu vezi mai bine. Pentru persoanele care suferă cu oasele, automat vei vedea dacă nu mănânci zahăr 30 de zile, cum îți meliorezi, cum ai mai multă putere și mai multă energie. Dacă tu ai cădere de păr, la fel, oprește de a mânca zahăr, fiindcă zahărul este un foarte mare dușman pentru sănătatea noastră. Dacă ați vedeți, observați chiar și unghiile, dacă noi avem unghițele slabe, da, sau smacină, da, sau ciupercă, să știți că dacă nu mâncați zahăr sau îl înlocuiți cu alte fructe sau cu miere de albine, automat trece și ciupercile. Multă lume se întreabă de ce Zidana este un dușman al corpului nostru, da? Fiindcă el este un condiment, este un conservant, multă lume nu poate fără dâns și noi toată lumea, dacă să ne luăm acum că suntem în live, avem foarte mult zahăr în casă. La o cuptură înlocuiește cu miere de albini. Deci înlocuiește cu alt tip de zahăr, numai nu zahăr care noi mâncăm toată ziua la ceai, că face chiar și cancer, chiar ridică glicemie în sânge. Deci el este dușman
pentru sănătatea noastră. Chiar dacă voi nu vă puteți abține de la zahăr, încearcă să iei în cantitate mai mică. Adică, dacă tu ai mâncat 3-4 linguri la o ceașcă de ceai, încearcă să pune câte o linguriță. Știu că multă lume iubește dulce, mai ales zahăr. Noi vorbim de prăjituri, noi vorbim și de ciocolate, noi vorbim și de biscuiți care conțin foarte mult zahăr. Zahărul este dușmanul nostru pentru tot corpul, chiar și pentru plămâni, chiar și pentru sânge, chiar și pentru ficat, chiar și pentru ochi, chiar și pentru miros, chiar și pentru stomac. Chiar în primul rând, dacă noi vorbim de paraziți. Paraziții doar iubesc dulcile, da? Dar noi automat, dacă avem paraziți și mai dăm mâncare, ca cum ar fi zahărul, deci noi îi înmulțim. Și deci abține-te măcar o lună de zile ca să vezi cât de bine te simți, cât de bine se luminează deci tenul, câtă energie, vioaie, deci vei fi dacă nu mănânci zahăr. Zahărul poate să-ți dă o problemă la colici, poate la dureri de burtă, foarte mult. Încercați să nu mai dați zahăr și la copii, că copiii la fel au paraziți, poate fi că mănâncă, consumă mult dulce, ori prăjituri, ori ciocolată, ori biscuiți, ori alte tipuri de dulciuri care conțin glucoză. Da? Ori zahăr, ori glucoză. În prăjituri, deci se conține zahăr topit. Asta este glucoză, da? Și la fel face foarte rău la sănătate. Dacă tu vrei să ai o viață sănătoasă, dacă tu vrei să arăți bine, dacă tu vrei să ai un ficat sănătos, ca să nu suferi cu inima, cu siguranță, nu mai mânca zahăr. Taie zahărul din apetitul tău de mâncare sau din raționul tău de mâncare, vei vedea cât de bine te simți. Zahărul face rău la ficat, la fibrom foarte tare, foarte, fiindcă el este ca un cancer, el este ca un dușman al corpului nostru, da? Și noi în loc să ne lecuim, să facem tratamente, să bem buruieni sau alte tipuri de vitamini, noi băgăm în noi zahăr și nici nu știm cât de rău îți face. Așa cum mai să mă întreb, Zidana, consum zahăr numai când am nevoie de o rețetă, dar așa, zahăr ca să mănânc, nu. Zidana, biscuiți sau ciocolate, da, eu consum, dar întotdeauna le aleg mai naturale sau să conțină mai puțin deci zahăr, da? Ce facem dacă iubim foarte mult dulce, da? Este multă lume ca să mă întreb și precis, dragii mei prieteni, mere. În primul rând, alegeți o mere naturală. Ia uitați-vă, eu am aici o mere cu fag sau chiar polen sau chiar propolis, da? Fiindcă este naturală, este dulce, învață, fiindcă este sănătatea noastră. Este foarte bună pentru sănătatea noastră. Uitați-vă cum arată, da? Așa. Așa, ea ajută absolut la tot, dar dacă noi mâncăm mult zahăr, deci cu siguranță nu ne dă probleme și cu digestia, și cu pancreasul, și cu absolut toate organele care sunt deci în corpul nostru. Deci învață-te a nu păpa zahăr. Cu siguranță 30 de zile încearcă ca să nu mănânci zahăr. Deci de obște, mulți medici au făcut experimente, persoana care mănâncă zahăr și care nu mănâncă zahăr. Persoana care nu mănâncă zahăr cu mult este mai sănătoasă ca persoana care consumă foarte mult zahăr. De la mult zahăr, automat îți ies chisturi. Știți ce înseamnă chisturi? Multă lume deci au auzit. Chist la ficat, chist la, chiar în stomac sunt, da? Sau chisturi pe plămâni sunt tot la fel, poate fi de la zahăr. Tocmai de aia, ca să fiți voi sănătoși, încearcă și evită zahărul. E alt zahăr care îți face bine ca să fii sănătos, doar tu îți cumperi zahăr pentru tine, nu pentru altcineva ca să-l vinzi, da? Zahăr brun sau chiar poți iei zahăr de cocos sau alte tipuri de zahăr din fructe ca să fie natural, da? Cu voi a fost prietena voastră Zidana, imediat intru cu voi în live, dar acest live am să-l pun pe canalul meu de YouTube. Intru încă o dată, ies ca să vă răspund la toate întrebările voastre.